Familia unei tinere din județul Hunedoara face un apel disperat pentru Cristina, o tânără de doar 25 de ani care a suferit un grav accident în timp ce se afla în vacanță în Bali. Cristina a fost în comă, iar acum trebuie repatriată pentru tratament. Însă acest lucru înseamnă costuri uriașe. Este vorba despre 180.000 de euro, iar fiecare dintre noi poate dona orice sumă pentru ca tânăra să poată fi adusă acasă. Cristina, o tânără care a suferit un grav accident în timp ce se afla în vacanță în străinătate, se află internată în stare foarte gravă într-un spital din Bali. Iar familia spune că trebuie repatriată. Acest lucru însă înseamnă costuri foarte mari, mai exact 180.000 de euro. În situația de față, recuperarea ei poate dura mult timp și singura opțiune este să o aducem acasă pentru a continua tratamentul. Asta presupune un efort financiar uriaș, aproximativ 180.000 de euro, dar am speranța că dacă în două zile am reușit să strângem 20.000 de euro, într-o lună putem reuși să strângem 180.000 de euro. Toată lumea mă încurajează, îmi spune mereu că Dumnezeu face minuni prin oameni și cred cu tărie același lucru. Vă rog, cu lacrimi în ochi, să nu renunțăm până nu înfăptuim împreună această minune, și anume să o aducem pe Cristina acasă, a transmis familia Cristinei.